Gata. Mai facem vreunul? Da. Nu mai puteți. Da, da, da. 72, făcea nevastă mea la oale. Eu eram la serviciu. M-am dus, am cumpărat motor, am ieșit la plus, o săptămână n-am mai venit acasă. Super! Gata, afară cu ea. Mai putem. 2, 4, 6. Încă unul, că era unul mai. Ala e restul. Mai avem una. Are picioare ea ailaltă? Nu știu. Unde mai sunt restul? Unde l-ați dus? Mai e de făcut cercul acela. Da. Dar nu mai fac aici, că aici e soare și se usucă repede. Ia uite-le, bă, băiete, bă, uite la ele. Filmează-le, doamne. Filmează-le, doamne, că uite, că mi-e dat de ele cum face. Uitați-vă că nu mai sunt oameni care fac. Nu mai e nimeni, de ce spus? Deci mai e o familie aici și știu că toată lumea face. Da, nu mai face. Și păcat. Păcat că merge la Târgu Roale. Da, ce să faci? Nu mai e putere. Familiile astea cu două rupte. Asta mi-a sărit mușchiul, e ruptă. Mi-a pus o strâmbă, asta o ruptă de aici. Dar asta e nemaipomenit. Mi-am făcut și mie. Dacă vreți să le luați toate, eu pot să mai fac. Dar e bine să aveți unul în plus. Da. E bine să ai unul în plus de Ce toate. facem pentru Că nu știu dacă creapa acum. Sau cine știe ce face. 12 nepoți. Și nepoții au și ei câte 2 copii. Și am 6 strănepoți. Oho. 6, dacă nu 7. Cine mai știe? Că a venit unul acum de câteva Unul zile. nou. 7 Și strănepoți. dumneavoastră ce vârstă aveți? Cât să nu spuneți? 64. 4. Am făcut pe 7 iunie. Mulțumim. Aici, imediat aproape, aveți aluni? Trebuie să fie Chiar păduri dacă, mai chiar dacă luminoase sunt și... alune aici, nu ține. Sunt frageți. L-ai pus pe picior, trusc, s-a rupt. Te auzise ceva ce nu trebuia? Adică... Am troznit. Mi-a fost teamă să nu s-a rupt. Da. Facem 10 jucările de astea. Trebuie să mai aflăm, trebuie să măsurăm suprafața un pic, cam cât e. La început nu mi-a plăcut, dar trecând niște ani, n-am putut să mai fac alte preocupări și a trebuit să iubesc această meserie.
Asta mi se pare penultima linie. Aici mi se A, pare și că să să dăm, ajungem la să dăm numai așa, să nu mai scoatem aia, să dăm după aceea să pierdem așa ușor și aici campanii să se piardă. Da. un ciocan și după aia nu mai Am e înțeles, nimic. ca să știu eu cât să fac de senul de... Astea trebuie să le faci foarte atent, să păstrezi cât de cât distanța, să nu le faci. Alea le faci din mână, chiar dacă greșești când desenezi, greșești un pic, îți dai seama, nu, îți dai seama când începi să sculptezi și o rectifici. Că la început nu făceam rame de oglinzi sculptate, mărunțișuri, dar și am învățat să fac uși și mobilă stricând mobila veche. Da, ne-ați povestit. Ca să văd cum e încheiată, că nu știam cum și... Și aici în găurele mai merge intrat cu ceva? Sau trebuie... Și nici în școlile astea care le fac acum, fac școli profesionale, nu mai sunt meseria și de altă dată meseria, și să știa ce să te învețe, cum să te învețe, cum... Dar acum fiecare trebuie să treacă anul, să-și ia banul, să nu mai învețe pe nimeni nimic, nu contează ce iese din mâna lui. Nu-i rău. Da, super. Ce a fost? Yummy. Yummy. Deja mă gândesc la asta. Yummy. Am văzut la cineva, mi-a plăcut și am zis nu există, nu pot. Încet, încet. Asta e în orice meserie, orice început e greu. Dar încet am reușit să învăț, dar bine, asta prima dată a fost sufletul care îl pui în meserie, după aia restul vine de la sine. Lucrați decât dumneavoastră sau ați mers și în familie cu meșteșugul? Da, mai și în familie. Am fetița, a făcut 3 ani de școală populară de artă în sculptură. Soția mă ajută și ea, că tot văzând îi place și... V-ați îndrăgostit împreună? Da, împreună, da. Ea chiar mi-a fost ca un meșter, m-am învățat, că fiind autodidact, trebuia să o întreb. Femeia e mai cu gusturi mai plăcute, mai sensibile. Îți place, ei nu-ți place. Stricăm, facem din nou. N-am avut ce face. Trage banda sau... Gata. Și acum ca la pian. Care ați acordat pian, știți? Vezi? Dai până sună la. Am avut acasă pian, eram pe clasa 11, a 12 și m-am apucat de el. După aia taică meu, dacă a văzut că sunt prea preocupat de pian, a hotărât să-i facă vânt. De ce? Să-i facă vânt. E numai de probă. Adică trebuie să găsesc cablu, că nu știu pe unde e. Ideea e că poți folosi o sfoară. Înțelegi? Ceva mai rugos și ce? Să avem sistemul ăsta, un sistem de oprire la Exact. ambele scripete? Exact. Deci sunt două, că trebuie să le țină distanțate. Da. Obiectele nu poate să se ciocănească una între alta. Exact. Lampa are 20, jumătate 10 și celălalt. N-ai exclus, n-ai voie. Păi dacă lampa are 20, ai 10 în partea asta, plus greutatea încă 10, 20 din capul locului. 20, da. Și nu o să pui lângă o lampă din aia un bolovan deasupra. Ia gândește-te cum arată. Acolo îți pui lampa frumoasă contra greutatea, nu ți-o pui deasupra să-ți vină aia în cap. Normal, dar am întrebat până unde poate să coboare. Adică era vorba de ciocnit. Mai cioplim noi din ea, vedem cum... Să facem un pic mai mare. Ca să o facem egală.
Că trebuie să o facem până când, că altfel, dacă nu, unul din ele pleacă, ori el la ori. Uite așa face, cum Deci făceam veni eu cu prima dată. bolovanul de jumătate cu încă un pic mai mult. Da. Să vii și faci de rotund, l-ai făcut așa, îi faci lateralele și uite, este perfect. Vezi? Da. Și Păi acum- prima cu ce ați făcut-o? Am zis că inventăm noi ceva. O aiureală. Este că la alta ăsta, este că o să fie mai greu de mă ce. Dacă aveți unul care vă e mai ușor, le adaptăm. Pentru că Nu, trebuie să făcute toate... Unde e? Am înțeles. De-aia Da, e să practic. vezi. Atunci îi facem tot așa, dar îi facem mai mic. Hai să nu mai Bine. chinuim pe aia, Da, că n-are sens. bine. Da? Ia să vedem, să ne băgăm cum... Da, îți fac și aici negru. Merge să-ți fac, dar îți fac o leacă de negru. La asta. Vezi? Ca o relaxare la început, o făceam în paralel cu serviciu și în timp am început să o îndrăgesc, să mă ocup de ea mai mult. E și formă din care mi-asigur traiul și mi-acopăr necesarul pe o perioadă de un an. E adevărat că nu lucrez în serie, lucrez la comenzi și în situația asta de fiecare dată ai altceva nou pe care îl pui pe tapet și fii cu modele noi de fiecare dată. Lumea. Ca să fie... Da, punem și un 80 și punem Da. și... Și 360. Sonează. e mai La mine bine te sonează. dar eu l-am desenat exact pe muchie. Trebuie să facem așa atunci lumele. Așa fac unde o desenat. O să desenăm și apa. Desenăm și apa, da. După aceea, de la Câmpul Lung să luăm așa și drumul trebuie desenat, cum să vă spun. Da. 584. 500. Așa, super. Ia, Vero. Domnești, 139. 80. 85. Nu 85, 80, 804, deci 80,5. Să coasem artistic, ca să nu... Da? Aici la dumneavoastră vă lăsăm... Înțelegeți? Ca să iasă și drumul, că o să iasă mai puțin mai în relief drumul. Da. Foarte bine. Perfect. Ca să nu fie că una e drumul, una e poteca. Care rost faceți așa mult acum? N-ar merge mai bine cu sut de pânza de sac și strânsă cu șnuruleț Păi cum să nu? N-am zis că... decât să fac cu croșeta, că A, e dacă mai e vă mai migăros. ușor? Da, eu am zis că vă e mai ușor cu croșeta și de-aia am zis așa. Nu. Uitați, am făcut așa lingurile. Da. Una Foarte ta, bine. una Foarte mie. bine. Foarte bine. Foarte bine. Cu Poză ițele. pentru Elena. Doamne, deci astea sunt ceva... Delicioase. Nu e bine? Să ne gândim. Așa vine și la păturică. Cum să vă Ah, spun. la păturica, da. Era păturica nu o desfaci. Dar și aici vroiați altfel? Vreau să fie din acelea de le scoți și le pui și le schimb la toate pernele. Păi orice bine, pui. mă pui și așa le scoateți. Știu, dar nu e foarte practic sistemul ăsta cu fundița. Adică vreau să fie ceva trainic, nu care se rupe după 2 Păi zile nu de se folos. rupe. Nu Nu e se ca rupe. și cum le bagi. Adică astea care nu au niciun sistem de prindere sunt veșnice. Să fie... Stai, dar de obicei când vine o clapetă, eu, dacă nu mă înșel, există, aici e un gol. Ea se suprapune, da, ca să ai loc să îndești perna. Dar nu știu asta cum arată după aia, iese, se joacă. Sigur că Deci da. sunt, și cum croșetați? Croșetați aici Croșetez pe amândouă, pe toate și, părțile. și pe asta, adică aici Da, să fie separat, două. da, separat. separat, Aha, separat, ok. separat. Ok, bine. Bine, facem așa. Ce zice domnul? Am găsit Deci am soluția. găsit soluție. Da. Și model ce faceți?
Așa, Oițe. oițe. Nouă ne plac oițele. Să fie o masă mai mare Mai de mare oi. de oi. Da. Da, un șopor mai mare. Și lăsați de aici o distanță, Da, de să nu aici se o umple. distanță. Da, nu, că o să Și fie undeva- distanța... Și le puneți treime. undeva dumneavoastră pe aici. Da, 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 da. Și pe cealaltă vrem să fie doar oiță neagră. Mi-a făcut o plăcere. O plăcere să cunosc și al mediu de lucru, cu toate că parcă n-aș fi chiar atât de nepricepută ca să nu mă pricep să le fac. Foarte bine mi-a picat, pentru că în viață până mori înveți. Nu se naște nimeni învățat. Ăla făm aici, ăla făm un topor, ăla aranjează un cuțit, o cuțitaie, un lucru, un lanț, multe obiecte care le trebuie și sunt necesare la ei în curte. Să fac așa ceva? Dacă faceți, dacă nu, nu. Fac, am făcute, le-am făcute de-astea eu. Popova scurgează așa, dar grosimea e aici și lățimea e aici. Înțelegi? Deci a merge mai lat acolo și mai îngust acolo. Așa, care se poate în doi așa. Te-am înțeles exact, dar trebuie fier grosă. Uite, ăsta pot să-l fac. Lăsați că am găsit. Uite ăsta e, vezi? Uite ăsta pot să-l fac așa. Uite. La fel trebuie și ce Și e la ce? fel de Pe aia subțire. și tot ăsta. Ok, da. Și puțin mai gros, n-aveți? Cu un milimetru? Am mai gros. Nu e polizorul bun. Hai la polizor. Ce le dau eu? Uite aici e el. Da, ce le dau eu? Ia măsoară pe asta puțin cât are. Ca să rămâie... 30 era. Să aibă, da, Ia vede. 4. Ce te-ai tăiat așa? Păi de cu toporul de atunci. Uite așa. Stai așa să pui eu, că nu pui drept. Lasă-l aici. Uite aici și aia, uite, să De acolo. acolo. Nu e bine, nu e bine. Dar de aici, de că... Mai încă o leacă. De mă, nu, că e prea într-o margine, de, Păi tocmai de la mijloc. de. Acolo, ha, De. acolo. Ăsta e. Să fie continuu, drept, așa. Aici poate să fie drept, după aceea să înceapă rotund. De să dau colțul ăsta aici, o leacă. Nu se poate să Ăsta un pic, nu. Ăsta, lasă așa. Dar mai trebuie lucrat aici, să fie frumos, să fie... Da, păi da, oricum o spui. A, nu, că el... Nu e altceva verifică. E la fix, la jumătate. Ok. Îți trimit poze. Da. Da. De 60 de ani lucrez continuu. De copil? De copii. De copil, da, de copil. Am avut părinții în ramura De asta. copil, Că, și noi am stat așa, ca ei. Ne-am luat unul E cu 60 altul. de ani, zi de zi cu ciocanul în mână. De. Una este pe calculator, alta este la mână. Este diferite lucruri. Se împacă meșterul cu milimetri? Se împacă, dar piatra nu prea se împacă cu milimetri așa bine. Greutatea este, ziceți, trebuie neapărat greutatea să fie egală. Neapărat. Da, e bine. Până aici e bine. Am înțeles ce face. Gradină. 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 Și asta se cheamă gradinare.
fac din metal o chestie, o plăcuță, să o pun pe perimetru. Și să fie asta și să un stea asta- șanț. Da. Trebuie să-i tot fie de apă sau de Aer, nu avem fără aer, nu avem cum să facem nimic. Astea, astea sunt invențiile mele, că astea sunt mașini pentru alte minuni. Sunt pentru lemn, le-ați pentru adaptat? alte. Sigur, astea sunt pentru lemn, pentru alte minuni. Și nu Da. există pentru piatră? Nu. Asta e adaptată de mine. Este greu merge. Pe 8, direct. În copilărie, noi aici în sat, în clasele 1-5, aveam o practică, ore de practică, acest meșteșug. Deci copiii care le plăceau, intrau în atelier, aveam atelier sub solul claselor la școală, un loc amenajat cu bancuri și din carieră de aici venea de fiecare dată când era nevoie un meșter care arăta la copii.